Păi, ascultă-mă, mă, prost. Eu bag la ușă. Te simți bine, Da, da. Da, vezi că eu te filmează. Iată, eu spun cioc, cioc și tu spui cine, da? Hai. Cioc, cioc. Și eu spart. Cioc, cioc. Du-te și ta. Hai, mă, deja, eu bag la ușă și tu spui cine e, da? Hai. Cioc, cioc. Păi, spune-mă, fă-te în mână. Zic, cioc, cioc. Eu ținem. S-a zâmbat ochii și Face- nu că mă... Ochii zice, cioc, cioc. Eu bag la ușă și tu spui cine, da? Cioc, cioc. Cine? Măta. Dacă băi un cap de spate... Îți bagi pula cu gura. Haide, mă, viață, dă din nou, da? De-aia zi nu, cine e, mă? Ia, mă, cioc, cioc. Din nou. Cioc, cioc. Cine e? Cine e Costi? Vezi tu, Costă? Cioc, cioc. Bă, ce față are, bă? El a luat la mangu. Haide, Dă-i mai cu zumul ăla, că ea. iată. Stau la... Cioc, cioc. Ce zi pe fată frumoasă? Ce zi pe său? Bă, să trag la muie, iar Nici bă. nu viață lui ăsta. Mama mi-a dat zoom să Cioc, nebunesc. Cine? Măta. Cioc, cioc. Du-te, cioc, cioc. Stai că e piciorul. I-am dat zoom maxim, îi vână nou. Cioc, cioc. Care păr nas. Uite, 1, 2, 3 și 3. Nu. Dă bă să simți pe ăsta pe...